corpul. Frunze, cuvinte, lacrimi, cute de chipritori pisici, tramvaie câteodată acuzi la făină, gărgărițe, sticle goale, discursuri, imagini lungite de televizor, gândește colorată, benzină, stegulețe, portrete cunoscute, cupa campionilor europeni, mașini cu puteri, mere refuzate la export, ziare, franzele, ulei în amestec, aroafe, întâmpinări la aeroport, cico, patoane, salam, București, aur dietetic, țigănci cu kentul, o de crevetia, zvonuri, serialul de sâmbătă seara, cafea cu înlocuitori, lupta popoarelor pentru pace, coruri, producția la hectar, gerovital, aniversări, compot bulgăresc, adunarea oamenilor muncii, vin de regiune superiori, aditași, bancuri, băieții de pe calea victoriei, pește oceanic, cântarea României, totul. Cuplu. Unii te văd numai pe tine, alții mă văd numai pe mine. Ne suprapunem atât de perfect, încât nimeni nu ne poate sări deodată și nimeni nu îndrăznește să locuiască pe mochia de unde putem fi văzuți amândoi. Tu vezi numai luna, eu văd numai soarele, tu duci dorul soarelui, eu duc dorul lunii. Stăm spate în spate, oasele noastre s-au unit de mult, sângele duce sfondul de la o inimă la alta. Cum ești? Dacă ridic brațul și întind mult înapoi, îți descoper clavicula dulce și urcând degetele ți-ating sfintele puse, apoi brusc se întorc și îmi strivesc până la sânge gura. Cum suntem? Avem patru brațe să ne apărăm, dar eu pot să lovesc numai dușmanul din fața mea și tu numai dușmanul din fața ta. Avem patru picioare să alergăm, dar tu poți fugi numai în partea ta și eu numai în cealaltă parte. Orice pas este o luptă pe viață și pe moarte. Suntem egali? Vom muri deodată? Sau unul va purta încă o vreme cadavrul celuilalt lipit de el și molisindu-l lent, prea lent, cu moarte? Sau poate nici nu va muri întreg și va purta în eternitate povara dulce a celuilalt, atrofiată de vecie, cât o cocoașe, cât un neg. Oh, numai noi cunoaștem dorul de a ne putea privi în ochi și a înțelege astfel totul. Dar stăm spate în spate, crescuți ca două crengi, și dacă unul dintre noi s-ar smulge, jertfindu-se pentru o singură privire, ar vedea numai spatele din care s-a smuls, însingurat, înfricurat. Funingine, la ce te gândești când vezi un arhanghel murdarte, funingine? La poluarea stratosferei, desigur. Și la ce? La obiceiul îngerilor de a se vărui peste tot. Și la ce? La sobele care primăvara încep să fumece și să se înfunde. Și la ce? O, dacă mă gândesc bine, un arhanghel murdar de funingine poate fi un arhanghel care și-a dat foc, uitând că nu poate să ardă. N-am altă armă, mă zidesc pe mine, dar cine-mi poate spune că-i destul, când zidul nu se surpă de la sine, ci împins de-o toamnă de buldozer somnambul, înaintând de-a valma prin coșmar, și iar zidesc cum aș zidi un val,
a doua zi iar, a treia zi iar, a patra zi iar, o mănăstire pururea lichidă, sortită să se năruie la mal, și iar zidesc o var și cărămită, și fără de prihană o făptură, ca armătură visului infam. N-am alta Ana și pe mine chiar, din ce în ce mai rar. Odici. Lasă, Doamne, câinele și copilul să muște din aceeași bucată de pâine, printre grămezi de molos și grămezi de comari. Sub soarele goleșitor, reușind să-i adoarmă, încolăciți și împăcați, cu universul redus la bucata de pâine, în care se mai văd dinții îngerului. Îngrate, laudă ție în frângere, mărunțire, nisip, în care poți să te îngropi cu gândul la stânca. Laudă ție înțelepciunea fărâmei, mare de stropi, divizare adâncă. Laudă ție putere de a accepta măcinarea și umilința făinei între pâine și grâu, între frunte și brâu, între eleusis și farsă. Laudă ție mirare ca o cheie întoarsă în lacătul realității și aruncată în mare. Nimic întreg, bărbați, femei, fragmente ale făpturii unice visate. Laudă ție discontinuitate, laudă vouă particule și elemente, trepte frânte urcând, până la ultimul gând, totul în rate. Mi s-a spus să te caut și eu însă nu vedeam decât căutarea. Nici măcar nu mă gândesc, disem, ce m-aș face cu tine dacă te-aș găsi. Te-aș pune în pământ ca pe o sămânță. Te-aș hrăni ca pe un animal domestic, socotindu-ți foloasele plănii și carnii, lânii și lapte. Sau din potrivă m-aș lăsa eu devorată ca de o fiară. Sau ca într-o pădure m-aș rătăci cu spaima prin tine. Sau ca într-o prăpastie m-aș lăsa să cad, nebănuind adâncimea. Sau ca într-o mare m-aș înmormânta în pești. Mi s-a spus să te caut, nu să te găsesc. Tatăl, nu eu hotărăsc. Atomii se fac nisip, nisipul formează pietricele, pietricelele se transformă în litere, litere încolțesc, dau muguri, rodesc cuvinte, cuvintele se fac animale, se împerechează și nasc. Nu eu hotărăsc niciodată când văd o vorbă gravită, nu știu cine e tată. Trupa mare. Miros de trup, abandonat de suflet, sub soarele nerușinat. Miros de trup pe care carnea crește, în care sângele polvorosește, și într-un fel de harnică furtună
celulă cu celulă se împreună. Nu te apropia, nu mă atinge, amar mi-e trupul și otrăvitor, cu soarele prelins la subsor, cu fluturi beți de mine răscoliți, din larve sfărâmate de dorinți, pe care nu pot să le capă, fugi de brațele profanatoarei cruci, în care fericită mă urasc. Nu-mi respira miasma îmbătătoare, când sufletul mă părăsește în soare, ca să te prind și să te răstignesc.